noaptea la coadă sau prin relații, că nu se găsea? Nu. Era o delațiune. Acum, de unde are Diaconescu bani? Păi, domnul procuror, vă sugerez... Nu, dar știți de ce mă indignează? La următoarele procese să vă întrebați tot public, tot în sală, tot în prezența presei, a numeroaselor reporterițe și reporteri, al numeroșilor reprezentanți ai presei, întrebați-vă de unde au făcut... S-a ajuns la punerea în libertate lui Dan Diaconescu pentru că soluția instanței de fond era greșită, pentru că Dan Diaconescu nu prezenta pericol public, pentru că Dan Diaconescu n-ar fi trebuit să fie arestat, pentru faptul că populația s-a manifestat pentru el, pentru că a existat solidaritate, pentru că măgăria a fost prea mare, pentru 1000 de alte motive de acest gen. Spuneți-mi dacă știți și să și specificați celor de acasă care e mecanismul, că se face prin vot secret și dacă știți care a fost rezultatul sau nu. A fost în unanimitate. Deci a fost unanimitate, n-a fost cu vot majoritar. Deci se putea și cu 2-1 și totuși toți 3 judecători au fost... Se putea și cu 2-1. Am înțeles. Bine, s-a întâmplat, a fost și un lucru mai puțin plăcut. Soluția instanței a fost admite recursul, casează și rejudecând admite în parte și dispune punerea de îndată în libertate. Deși soluția dispune punerea de îndată în libertate, eu prin punerea de îndată în libertate înțeleg că îi se scot cătușele și îi lăsa să plece. Practic, după pronunțarea soluției, i s-au pus cătușele, este dus la arestul DGP și doar la arestul DGP îi se scot cătușele și se dă drumul înapoi. Da? Deci, practic, soluția este... Procedura penală în România... Domnul avocat, domnul Fenechiu, procedura penală în România spune, cum spuneți dumneavoastră, că îi se scot cătușele de îndată ce s-a pronunțat sentința sau se lasă cu cătușe până la cercetări penale? Nu e cumva un mic abuz? Deci, domnul Barbu, procedura penală nu știu ce spune, dar eu înțeleg prin dispune punerea de îndată în libertate. Eu înțeleg că punerea de îndată în libertate înseamnă că mă duc, iau cătușele și spun moșule, ești liber. Eu așa înțeleg. Dacă ceva mi-a scăpat mie și considerați, dacă dumneavoastră considerați important să spuneți ceva din acest moment foarte, foarte fericit pentru noi și pentru suporterii OTV-ului, milioane de români care iubesc această televiziune, vă rog să o faceți, s-ar putea să nu fi pus eu întrebarea corect. Datorită soluției, cred că l-am iertat și pe procuror, i-am iertat pe toți până luni. De ce până luni? Deci în momentul ăsta este un moment de bucurie. Sunt convins că Diaconescu într-o oră, o oră jumătate va fi la OTV și cred că va intra în emisiune. Asta e...